Aproape înduioșător când oamenii politici își fac atâtea griji pentru banii oamenilor de afaceri. Of, cum le pasă lor de banii altora, la fel ca o mamă care își trimite iarna copilul la școală. Ia mamă, ia mamă căciula asta groasă, ia mănușile, ai grijă să nu dai fularul jos de la gât, să-l ții și peste gură. Se trezesc politicienii să învețe pe cei care fac bani cum să facă bani. De exemplu, Iohannis a mers în Croația. Relațiile economice pot fi considerabil îmbunătățite și mă bucur să anunț cu această ocazie că pentru acest scop, mâine se desfășoară un forum economic româno-croat, unde doamna președinte și cu mine vom participa amândoi pentru a încuraja oamenii de afaceri. De ce își imaginează politicienii că oamenii de afaceri au nevoie de încurajări? Au nevoie doar de niște legi simple, de birocrație redusă. De restul se ocupă ei. Credeți-mă, cum știți voi să mâncați ce mâncați voi în campaniile electorale, așa știu oamenii de afaceri să facă bani. Nu aici e problema. Ce credeți, că sunt timizi, că au nevoie de încurajări? Hai, hai mă, investește, fă bani, fă profit, tăticule. Suntem cu tine. Cine nu face profit, ăla-i membru de partid. Ce e asta? Dacă cineva ar încerca să meargă cu mașina bună oară din Bulgaria până în Polonia, ar constata că durează destul de mult și este destul de anevoios. Același lucru cu trenul, dar și zborurile sunt rare. Exact despre asta e vorba. Nu-i mai încurajați voi pe oamenii de afaceri. Nu le mai faceți galerie, nu le mai angajați majorete. Faceți, bă, autostrăzi, porturi, aeroporturi. Asta arată și inadecvarea voastră ca politicieni. Vă consumați timpul cu false probleme. Deci, domnul Iohannis, că simt așa nevoia să recapitulez mereu, să mă asigur că ați înțeles. Oamenii știu să facă bani. Vor, oh, da, vor ca nebunii să facă bani. Nu trebuie să-i încurajați, trebuie doar să-i lăsați.